Astăzi, în acest episod, Darkseid 2012 a fost prins de poliție când încerca să fure, dar o polițistă a început să prindă sentimente față de el. Stai ce? Nu vă mai zic prea multe, vă las să vedeți. Alo, ia stați puțin. Ia, ce-o fac cu voi? Cumva n-ați dat like până acum? A, deci voi n-ați dat like, am înțeles. Bun, n-ați dat like? Păi uitați-vă ce am aici. Am cătușele acestea și acest baston cu care o să vă dau direct pe cap. Ok, deci, o să intrați la pușcărie dacă nu dați like și comentariu. Așa cum o să intre Darusel. Bine, glumesc. Astăzi fiți atenți. Eu sunt Rafael acum acostumat. Vedeți că am și altă voce. Pot să vorbesc și așa, care o să fie o voce mai rea, dar pot să vorbesc și mai așa, cum ar veni, dar sunt o polițistă și astăzi o să-i fac lui Darusel o mare farsă. În primul rând, eu ca Rafael o să zic lui Darusel: "Bă, Darusel, n-ai tu pe o să faci niște chestii. O să fie niște chestii care sunt ilegale și Darusel o să fie prins de poliție. Această polițistă o să-și facă datoria. O să vină direct. O cheamă polițista mare. Ea o să vină direct la fața locului și o să se ia de Darusel. Vedeți că ne-am pregătit și cu cătușele și cu toate astea. Iar Darusel, o să vedem cum o să reacționeze. Fiți atenți cum o să facem. O să-l ducem la sexy și toate astea. Dar polițista aceasta, într-un moment, se va îndrăgosti de Darusel și va vedea, practic o să-l aibă pe Darusel ca crash cum ar veni și va vedea cum gestionează situația și toate astea cum ar veni să-și dea seama și Darusel. Și după, chiar sunt curios cum o să reacționeze și Darusel. Deci, bună Darusel, eu sunt polițista Maria și eu vreau să fiu împreună cu tine. Ceva de genul să fie, în fine. Nu mai contează asta. Hai că ne revenim cu vocea noastră normală de Rafael și după aceea o să ne intrăm în rol, o să facem totul cum o să fie. O să vedeți cum o să fie. O să fie mai tare decât v-am povestit până acum. Stați geana aici. Uitați-vă. Acum hai să ne costumăm înapoi, să ne transformăm înapoi în forma noastră normală de Rafael și după aceea să înceapă distracția. Gata, mă, în sfârșit am ajuns. Oh, Alunele, ce faci, mă? A? Ce faci, Alunele? Alunelu, hai la joc, vacanța de vară, să fii cu mult foc. Salut, ce faci, Rafael? Ești bine? Da, mă, Alunele, sunt bine. Acum am venit tocmai la Darusel. E cald afară, ce să mai, e foarte cald. Acum mă duc la Darusel să mă joc și eu. A, fiate, mă, Alunele, spun ceva, bă, dar să nu-i spui nimic lui Darusel. Chiar vreau să-i fac o farsă. Deci fii atent ce farsă vreau să-i fac. Vreau să mă transform într-o polițistă și să se dea ca și cum o să fac eu multe chestii, dar polițistul ăia se placă de Darusel, ceva de genul. Să vedem cum reacționează la. În fine, nu mai spun prea multe, că cine știe cum te dai de gol. În fine, hai să mă duc la fraierul ăsta, mă, ăsta unde fi, mă? Cred că e 100% la calculator, altundeva n-are unde să fie. Și sunt curios dacă pe partea asta e drumul mai scurt, mă. Cred că e mai scurt drumul ăsta, dacă sunt mai eu după acolo, pare cam mult, dar hai să cum are pe la. Mamă, ce ia tipă prostul ăsta. Oh, no, bă, iar a lăsat astea aici, ce mă enervează. Dar se, ia vine până afară, vine până afară, că am ceva să vorbesc cu tine, dar se. Ai gata, te. Bă, te-ai blocat de tot acolo, de ce nu mai poți să mai intru, Darusel? Termină cu prostiile, hai, vino că am ceva de discutat cu tine, Darusel. Hai repede, că avem niște treburi de făcut, Darusel. Unde ești? Unde-i dus, mă? Gata, expar, gata, în sfârșit, Darusel, fii atent. Bă, deci avem niște treburi de făcut, Darusel. Tot e vară, bă, Darusel, și tu chiar așa vrei să stai vara doar pe calculator, Darusel? Nu mă ia mar, de ce? Doamne, ce perle mai scol, tu acolo pe gură, Darusel. Hai, mă, înainte să zic niște chestii, Darusel, ia, mă, hai să ne jucăm tenis de masă, hai să ne jucăm, Darusel, hai. Hai să te vă, fraiere, dă-i, așa, hai, fraiere, hai, bă, fraiere, mamă, bă, ai învățat să joci. Bă, nu cred. Bă, nu cred. Ia lasă-mă pe mine în partea. Ia lasă-mă pe mine în partea asta. La, Darusel? Dar în fine, nu mai conta. Darusel, bă, hai că vreau. Hai că îi mai fac eu vreo farsă, că deja am face el prea multe cu toate astea. Bă, Darusel, tu vrei să stai chiar așa toată ziua pe calculator vara asta, mai e și cald afară, Darusel? Nu vrei să faci tu un ban cinstit, frumos? Doamne, Darusel, bă, vorbești mă cu mine, omule, vină mă aici, doamne, iartă-mă. Hai afară, să vă uite și pe Alunelu. Alunelu, ce faci, Alunelu? Așa, Alunelu, hai la ajută-mi găsa. A, fac, știi cum îl fac, da, bă, să știi, așa, bine, hai, bă, Rafale, ce faci? Bă, doamne, Darusel, hai că deja mă enervez. Ai văzut doar pe mine, mă, salut, Alunelu, că tu nu ești important, fraiere, ia uite-te. De ce facem? Doamne, cât de prost ești, dar să ne, în fine. Bă, da, vii la ce să nu ne audă Alunelu, că avem o combinație, Alunelu nu trebuie să audă, că știi că ăsta mereu de știri o să. Bă, dar să. Nu, dar să nu mai scoate atâtea perle pe gură. Știi ceva, lasă că mă duc să fac eu singur bani, fii atent, dar să. Bă, dar să. Hai, bă, dar să le fii atent. Știi că aia de bowling s-a cam stricat acolo ca bubuit. Știi că a bubuit, da? Și acum De ce termină-mă o dată, dar o să le. Bă, vrei să faci sau nu treabă? Da, ce mai repede.
Doamne, Darusele, bă, ești prost rău de tot. Bă, fii atent, Darusele. Vino aici. Da. Avem o treabă de făcut, Darusele. Acolo la bowling-ul ăla trebuie renovat, trebuie făcut totul la fel, dar trebuie făcut renovat, Darusele. Și oamenii ăia dau banii înainte și ghișe ar trebui tu să faci, Darusele. Adică, pe bune, chiar ai stat tu să renovezi locul ăla, adică să te ocupi tu să construiești acolo, să te chinui tu? Nu, așa că fii antiră, bă, fără oaia. Păi da, asta vreau să zic, dar să am că te duci și pe tine capul, dar să furăm și noi acolo, practic, să luăm, să plecăm cu banii, li mințim că venim următoarea zi și nu mai venim. Bă, așteaptă-mă și pe mine, dar să el, așteaptă-mă și pe mine, iar doar așa, Doamne ajută, în sfârșit, dar să le. Bă, știi tu să mergi cu mașina asta, mă, dar să le sau nu? Bă, da, ce, Doamne, iartă, bă! Dar să, cred că intrăm la pușcărie, nu că furăm, cred că intrăm la pușcărie, că ești proști și nu știi. Știi ceva? Știi ceva, dar să le hai, vino. Gata, lasă mașina, ieși, pleacă. Bă, cum ai dispărut? Bă, dar câte, Doamne, iartă-mă, mai faci, dar să le, de unde ești, mă, așa, bă, dar să le, știi să faci atâtea chestii, mă, cum faci toate treburile astea? Fără, ce? Așa, la malecu! Doamne, cât de prost e. Bă, Doamne, iartă-mă, dar să le, dar, mă, când deja mă enervez, hai, cu magiile alea tale, dar să le ia ieși afară, dar tu nu poți să faci bani singur cu magiile alea, ce tu mai, bă, bă, nu mie, nu și mie, te rog, dar să le, gata, hai să mergem, dacă nu, hai să mergem, fraie, că deja mă enervez, bă, dar intri tu acolo și vorbești cu oamenii, eu sunt ca și cum sunt așa, eu n-am venit cu tine, știi, eu am venit pe acolo să văd, să mă joc, intri tu prima oară și după intru și eu după tine, bine? Bine, hai! Gata, oprește-te, du-te înainte, că vin și eu după tine. Bă, nu mai... Dar să-l termin. Ia, mă, că s-a deja de 2 minute, sunt curios dacă prostul ăsta a reușit să facă ceva, mă. Ce faci, mă, aici, a? Te-ai apucat de treabă? Da! Te-ai apucat de treabă, a, ok. Da, când se dă drumul aici? Știi ceva? Adică, când dați drumul înapoi? Că chiar vreau să vin aici să mă joc. Mă, domnul, m-auziți? Domnul, care construiți aici? M-auziți? Domnul? Când se dă drumul din nou? Mâine la primăveri. Ce mâine la primăveri, Doamne? Hai că faci mișto de mine, omule, Doamne, iartă-mă așa, în fine. Bă, fă-ți nu treabă, bă, să iei banii, prostule, nu trebuie să faci aici tot. Ce faci? Doamne? Bă, cred că ta, mă, și-a întâlnit, bă, cred că o mâine. Gata, mă, și-a întâlnit, bă, domnul, fii-a întâlnit, uite, am făcut-o la puțin, dar eu trebuie să plec, așa că fii-a întâlnit, prima oară îmi dai banii și... Am de bani și vreau să fac, mă, ok, așa, de bani, domnul, stai puțin, mă, dar să nu te înțeles nimeni, mă, omule, vorbești acolo cu toată gura că trebuie să ții toți banii, du-te și vorbește, prostule, că nu s-auzi nimic. Ești fiante, nu, băi, băiatule, eu am făcut acea jumate și restul o să-l fac mâine, deci fiante, tu acum o să-mi dai bani acum și o să fac mâine, ok, mulțumesc, așa, de tine, așa, bine, amă. Fii atent, stai puțin, bă, dar să le, așteaptă-mă că mă duc la baie, bine? Așteaptă că mă duc la baie. Ok. Bă, nu mai, termină-mă cu astea, termină, gata, lasă să mă duc și la baie. Ok, acum trebuie să mă costumez înapoi, mă, ce-a făcut, mă, prostul ăla, a plecat, Doamne, și trebuie să mă costumez cum mai faci, mă, planul, că e prost, Doamne, cât de prost e copilul ăsta, ce mă enervează, fraților, unde mă, da, am telefonul la mine, da, dar, alo? Darusel, ce vrei? Vino înapoi, Doamne, ce pleci așa, mă, prostule? Lasă-mă, așteaptă-mi și pe mine să mă duc la toaletă, ce pleci? Ok. Doamne, iartă-mă, Darusel, știi ceva? Ia du-te și mai repara așa, ca să nu crede, știi, să nu bată la ochi, așa cum să fii mai bine, poate îți dă mai mult bani, Darusel. Ia că mă duc eu acum la toaletă, bun. Ok, fiți atenți, stai că închid ușile aici la toaletă și acum, în momentul ăsta, o să mă duc repede să iau mașina de poliție și să mă transform în film. Bun, gata, hai că m-am costumat acum, sunt direct fată, polițistă și acum, hai să vedem ce face fraierul ăsta, hai să vedem cum îl prindem direct în flagrant, direct pe Darusel, că deja nu se mai poate, mă, și uite, atenți că o să fie polițista, o să-i placă practic de Darusel, adică eu sunt polițista Maria și îmi place de Darusel, cam așa o să fie, ce faci, mă, copilul ăsta aici, ia să vedem, alo, gata? Bună ziua, băiatule, da, vreau să spun ceva, eu sunt, bun, gata, băiatule, fii atent, eu sunt doamna polițistă Maria, mi-ai ieșit aici afară că deja acolo era prea mare grăgea, adică nu puteam vorbi cum ne înțelege și de fapt trebuie să vorbim, o să spun ceva că trebuie să vorbim ceva și nu trebuia să s-aud acolo, deci fii atent, copile, cred că bănuiești de ce am eu asta, vezi ce sunt asta, ia spune-mi. Bă, tu unde ai, mă, tu cătușe? Al, copile, ia, dă-le încoace, că dacă nu o să ai probleme cu poliția, grav e rău de tot. Dă-le încoace cătușele, dacă nu o să ai probleme cu poliția. Bă, băiatule, fii atent, cu mine nu e de glumă, ca să știi.
Cu mine nu e de glumă, dăm repede că dăm toate alea. Ești cu mine! Da? Știi că sunt și drone și avioane și elicoptere de poliție pe care tu nu le poți vedea acum, dar te văd la distanță și sunt cu ținta direct pe tine? Au ținta direct pe tine, dă-mi asta, ți-am spus în momentul de față. Nu mai faci sumă mai repede. Nu mai faci sumă mai repede atâtea ori, băiatule. O să fie grav rău tot. Tu vrei să intri la pușcărie? Ia stai puțin tu. Stai puțin, băiatule, ia vine puțin, ia vine puțin. Păi asta e prosutul tot, mă. Băiatul, ia vine puțin. Vezi că tu încurci, fii atent. Eu vreau să spun despre ceva, dar asta s-ar putea să fie o mare sancțiune ce faci tu acum. Deci tu nu răspunzi practic nu, la poliție. Ce spune poliția, nu faci ceea ce spune poliția, nu? Dacă vrei să vorbești cu mine, trebuie să-mi arăți o carte de identitate. O carte de identitate? Ia vezi aici ce scrie, ia arată. Zic, bună, fii atent, nu, stai să mă prezint. Deci eu sunt Brunzlea, eu sunt agent ofițer direct polițist Maria, așa mă cheamă pe mine, eu sunt Maria. Ok, discutăm la secție, hai, dă-mi ala repede acum și mergem la secție direct. Dă-mi ala repede acum, am zis. Nu, faci mișto? Faci mișto, ai chef de mișto, mersi pentru burger, mulțumesc. Dar am zis să dai, nu, dă-i ala înapoi, că vezi că poliția e pe tine, are toate semnele pe tine. Dacă mai faci o mișcare în momentul de față, ai încurcat tot. Dă toate alea, și sabia aia ce aveai tu, și bastonul ăla, dă și bastonul ăla. De unde le ai? Ia spune. Dă-l încoa. Vrei să fiu eu cea. Deci, mă copile. Bă, sau ce ești tu? Că deja nu te mai supăr copile. Băiatule, ce ești tu? Termină, dă-mi astea. Am zis să le dai că e poliția cu tine, pe tine. Am zis să le dai odată, ce nu înțelegi? Bun, așa, perfect. Acum, hai cu mine la mașină. Hai cu mine la mașină, trebuie să mergem la secție. Gata, oprește-te, ia burger, ia înapoi, mănâncă. Burger, hai, să mergem. Stai puțin, copilă, nu, copilă, stai puțin. Așa, vine repede, vine spre mașină. Și fii atent, ia spune-mi și mie, ce făceai tu aici la locul ăsta de bowling? Ce făceai tu aici? Eu reparam aici, frumos repara, să fie de toate, că s-a stricat și așa să mă plătește. Ia, să repar mâine, că am obosit. Bă, ce faci? Așa, băiatule, urcă, dar tu câți ani ai? Că nu cred că ești copil. Stai, 1. Ia stai puțin, tu ești copil și lucrezi sau câți ani ai tu? Că n-ai voie să lucrezi. Eu 12 ani! 12 ani și te-au angajat oamenii aici? Da! Hai nu mai spune, ia nu mai minți, spune vârsta ta reală, știu că ai 18 ani. Ia spune vârsta ta reală că nu stai. Câți ani ai tu? 12 ani! Ok, ai telefonul la tine, nu? Ce ai la telefon? Nu, răspunde, ai telefon la tine, nu? Nu! Da, nu? Și atunci, de ce să auzeam vocea de undeva de pe un telefon? Că știi că toate dispozitivele sunt toate ascultate, ca să știi. Toate dispozitivele sunt ascultate și eu îți auzeam vocea. Și te auzeam cum vorbeai și cum spuneai că o să fur toți banii de la oamenii ăștia și nu o să le mai repar nimic. Asta faci tu? Că era prietenul Rafael! Bă, dar chiar Rafael! Unde e Rafael? Dar tu nu știi să vorbești, copile? Ia, coboară acum din mașină. Hai la secție, hai să dai niște declarații. Hai, vino repede. Vino repede că deja nu se mai poate, copile. Ia, vino repede. Hai, urcă sus, urcă aici sus, copile, urcă sus, am zis, copile, urcă sus, băiatule. Ok, încă un an pentru asta în pușcărie, încă un an, hai. Stai că mi-e voi la baie! Bă, te-ai prus rău tot, mă! Bă, am zis ceva, ieși afară în momentul de față, ieși afară, îți spun cătușele, ia, hai, nu ți-am pus cătușele, că nu știu ce ți-am pus până acum, hai, vino, așa, în partea asta, stai cu cătușele, vino, așa. Hai, ce vrei? Ok, stai tu acolo dacă vrei, în fine, fii atent, bă, băiatule, deci tu ai furat, da? Eu n-am furat! N-ai furat bani? Nu! Hai, spune că ești tu așa drăguț de fel, hai că îmi place de tine, ești drăguț, ia spune că ești drăguț așa, adică mi se pare că ești drăguț tu ca băiat, eu sunt polițist și nu să-ți fac nimic, că mi se pare că ești drăguț și asta rămâne între noi, ia spune, ai făcut ceva, da sau nu? Nu, mărturisești? N-am ce să fac de ea, ce frumoasă e. Ce? Mărturisești, am zis, ai făcut ceva? Hai spune, hai că o să... Deci, prietenul nu vrea să fure și vreau să ajut. Deci tu ai ajutat și tu practic ai făcut parte din toată treaba asta, nu? Da, și prietenul meu zice că vrea să furăm. Și am zis să nu furăm pentru că e urât și n-a făcut jumate și mâine vrea să fac altă jumate. Ce altă jumate, mă, băiatule? Ți-am auzit clar că vrei să furi cu bani. Câți bani ți-au dat oamenii? 2 milioane ți-au dat? Ce 2 milioane, mă, băiatule? Da, 2 milioane! Bine, cum spui tu? Deci, mie îmi părea rău să te bag pe tine la pușcărie, dar văd că încep să tot minți pe aici. Și te-mi părea rău că arăți, ești drăguț așa, ești frumușel tu. Și chiar îmi doream un asemenea om aproape de mine, dar cred că tu o să fii la pușcărie dacă nu spui adevărul. Bine, și am tine, ia copii!
dar știi frumoasă, fata. Ia vezi cum vorbești tu acolo, ia stai puțin, ia spune. Spune, mărturisește tot ce s-a întâmplat, nu, spune ce faci tu. Ce faci, spune, mărturisește toată întâmplarea, tot. Păi atâta. Ce atâta, că n-am înțeles nimic. Păi fii întâi. Făcu stai, nu mă râde. Tot ce ține minte că ai spus tu e că mi-ai spus că sunt frumoasă, mulțumesc, da, dar altceva? Pe fie atentă frumoasă, eu am fost cu prietenul meu și am vrut să facem un plan ca să furăm de la ei. Adică azi că o să-mi dea banii prima oară și după să facem curat. Și eu am vrut să-i păcălesc și am făcut prima oară curat și ne-am renovat jumate și am spus să fac jumate mâine. Și vreau să-i păcălesc și ei vreau să-mi dau schimb și azi să-mi dea banii prima oară ca să fac jumate mâine. Așa vă așteptam? Așa vă așteptam? Da, deci ce? Poftim? Măcar am făcut jumatea. Ah, jumatea. Ok, hai că ești drăguț. Ia, vine cu mine, să-ți arăt o surpriză. Vine cu mine, Kate, să-ți arăt o surpriză. Da. Mamă, deși drăguțe, băiatul ăsta, aș vrea să fiu cu el împreună, o să-l las în pace, o să-i arăt, să-i prezint pe aici, o să... Băiatule, hai, vină mai repede, hai! Asta mă, hai! Tași că trebuie să ne comportăm așa ca oameni, hai, vină, dată, că e pe aici, vină aici, vină... Lasă-mă la închisoare! Ce s-a întâmplat cu închisoarea? Nu știu, eu am mai fost aici de an bun! N-ai mai fost aici de an... Cum adică n-ai mai... A, deci ai mai făcut infracțiuni de genul, da? Nu! Da, da? Nu frumoasă! Am mințit frumoasă! Auzi? Ia, vină puțin, băiatule. Ia, știu că tu construiești acolo, că ești constructor. Ia folosește, ia și tu din gardul ăsta, ia puțin din gardul acesta, ia din el, ia gard, ia un gard. Hai, ia gard din acesta exact la fel, ia să-l folosești și ia vino aici. Vino, a, construiești așa, bun, bravo, bun. Fiți atenți, bă, fraților, deși te-atenți cum o să fac prostul de Darcel, chiar n-o să-și dea seama. Și el acum crede că polițistul ăsta îl place, că nu știu ce, că o să fie el pe mâini bune, dar o să intre din la pușcărie și atât o să fie. Asta o să fie, atât. O să intre la pușcărie și o să fie pe meritate, bă, bune. Oh, dar frumos ai făcut încăperea, bravo, văd că te pricepi la construit, dar chiar așa trebuia să dai țepe la oamenii ăia sau ce? Dar nu vreau să stau, bă, Rafale, bă, că o fie alătine, bă, Rafale, eu știu că ești, bă, că mi-ai mers alunelul. Mă, cu cine vorbești, mă, tu acum? Cu tine, bă, vrut-o. Cine? Cu mine vorbești? Eu știu cu tine, bă, vorbești? Cu fie alătine. Ei, sau fie, cine e Rafael? Nu am zis că mi-a mers alunelul. Lasă, pe tine alunelul, nu te ajută, fraiera, fraiele. Mi-ai mers alunelul, dacă ai ajuns, mi-a, bă, bine. Ți-ai salunelul, bine, ia stai aici puțin. Bine, dar să-l deși, ți-ai salunelul, vrei să-mi spui tu mie, a? Ți-ai salunelul, că sunt eu. Bine, doamne, iartă. Rearmă aici, ia lasă-mă, nici măcar nu stai până la final. Hai, pleacă, du-te de aici, că deja mă enervez. Bă, fraților noștri, bă, s-a prins, ai salunelul, uitați-l. Cred că știu când ai salunelul, că parcă dacă stau să-mi aduc aminte, mă uitam înapoi. Bă, cum ai ieșit, mă? Bă, hai repede, prostule, că aici e poliție. Bă, vină repede, că n-avem voie să stăm aici. Hai să plecăm mai repede acasă. Da, mă! Ia, fiante, mă! Poate mi-e fratul să arăta fiantele. Eu încă marcu! Da, încă marcu! Du-te, naiba, de aici. Doamne, cât de copil prostie poate să fie. Băiatul acesta, da. Doamne, cât de prost e copilul acesta. Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentarii cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.